Salutare tuturor și bine ați revenit pe canalul nostru. Astăzi vom vorbi despre top instrumente financiare care sunt gata să vă ajute într-o situație monetară dificilă. Vom arunca o privire asupra ratingului celor mai rapide împrumuturi de plată online din România. Asigurați-vă că urmăriți videoclipul până la capăt pentru a afla unde sunt cele mai bune rate ale dobânzii la împrumut și cea mai rapidă viteză de serviciu în 2021. La pregătirea acestui videoclip am analizat toate ofertele companiilor românești pentru acordarea de împrumuturi personale, am studiat opinia debitorilor și am citit numeroase recenzii. Pe baza rezultatelor investigației am adunat cele mai bune 7 companii de împrumuturi personale din România, lucrând rapid online. Toate linkurile le găsiți în descriere. Fiecare dintre companii operează independent față de celelalte. Încercați să aplicați la mai multe organizații simultan pentru a vă crește șansele de a obține suma necesară de bani. Să-i dăm drumul. Locul 7. Hora Credit. Hora Credit, care operează pe piața creditelor personale de câțiva ani, este cea care începe topul de astăzi. Compania și-a perfecționat abilitățile de servicii pentru clienți aproape la perfecțiune și a creat cele mai confortabile condiții de împrumut pentru debitorii săi. Aplicând acum, puteți împrumuta de la 100 la 10.000 de lei timp de până la 70 de zile. La prima cerere se oferă o rată fără dobândă pentru clienții noi pentru o sumă de până la 3.000 de lei. Dacă aveți nevoie urgentă de bani și nu sunteți în stare să așteptați salariul, această organizație va fi cu siguranță o cale de a ieși dintr-o astfel de situație neplăcută. Hora Credit poate fi utilizat de orice adult român cu vârsta de peste 19 ani, care poate furniza datele buletinului de identitate, detaliile contului bancar și numerele de telefon mobil. Locul 6. Smile Credit. Smile Credit, care se află pe locul 6, este întotdeauna gata să ajute și să ofere sprijin financiar celor care au nevoie. Puteți conta pe o sumă de la 200 la 10.000 de lei pentru o perioadă de până la 24 de luni. Pentru clienții noi se oferă o rată fără dobândă de până la 7 zile. Clienții fideli vor fi de asemenea mulțumiți de ofertele avantajoase individuale. Vi se va cere să confirmați vârsta majoratului, să furnizați detaliile buletinului de identitate românesc, să indicați numărul de telefon mobil în timpul înregistrării și detaliile contului bancar. Banii sunt creditați online, ceea ce vă va permite să nu vă distrageți atenția de la lucrurile de zi cu zi și să primiți un împrumut personal pe cardul dumneavoastră în doar câteva minute. Serviciul asigură că nu veți pierde mult timp. Procesul de înregistrare nu durează mai mult de 15 minute. Cererile sunt luate în considerare în timpul zilelor lucrătoare. Canalul nostru recomandă utilizarea acestui serviciu. Să mergem mai departe. Locul 5. Credit Prime. Credit Prime, care a ocupat locul 5 în ratingul nostru, are niște oferte foarte interesante pentru clienții săi. Serviciul oferă una dintre cele mai favorabile rate ale dobânzii pentru un împrumut, care sunt mult mai mici decât în băncile de stat și comerciale. Mai mult, fiecare împrumut personal rambursat cu succes vă permite să vă îmbunătățiți istoricul de credit și să obțineți oferte mai bune de la Credit Prime. Serviciul este gata să emită de la 200 la 40.000 de lei timp de până la 24 de luni. Clienților noi li se oferă o rată a împrumutului fără dobândă de până la 30 de zile. Procesul de înregistrare are loc și online, fără a fi nevoie să vizitați personal biroul. Trebuie doar să completați o cerere, furnizând detaliile din buletinul de identitate, un număr de telefon mobil și detaliile contului bancar. După câteva minute, banii vor fi pe cardul dumneavoastră din oricare bancă din România. Doar o persoană cu vârstă de peste 18 ani poate folosi serviciile companiei și poate primi un împrumut personal. Locul 4. Ferratum. Ferratum este cunoscut pentru rata sa de aprobare ridicată pentru aplicații fără garanții. Aproape toți clienții primesc suma necesară și o cheltuie după cum consideră potrivit. În acest caz, nu veți avea nevoie de un pachet imens de documente. Tot ce aveți nevoie este un pașaport român și un număr de telefon mobil pentru lucrări ulterioare la împrumut. Ferratum acordă un împrumut în valoare de la 1.500 la 19.000 de lei pe o perioadă de până la 12 luni. O nouă rată a împrumutului fără dobândă este oferită clienților noi. Istoricul creditelor nu joacă un rol important în examinarea cererii. Serviciul este pregătit să aibă încredere în dumneavoastră și solicită de la dumneavoastră doar plăți în timp util pentru obligațiile de împrumut. În schimb, Ferratum va îmbunătăți condițiile fiecărui împrumut ulterior.
Orice cetățean român care are peste 21 de ani poate deveni client al serviciului, atât timp cât poate furniza datele din buletinul de identitate și detaliile bancare unde banii trebuie să fie creditați. Totul este convenabil, simplu și nu necesită mult timp. Linkurile către serviciile din topul nostru sunt în descriere. Locul 3. Credit Fix. Doriți să obțineți un împrumut rapid și să primiți bani pe cardul dumneavoastră bancar în doar câteva minute? Stai la coadă la casă și îți dai seama că nu sunt suficienți bani pentru achiziția necesară? Serviciul Credit Fix, care se află pe locul 3 în ratingul nostru, este soluția. Pregătiți-vă buletinul, numărul de telefon și adresa de e-mail. Introduceți-le în câmpurile corespunzătoare atunci când completați chestionarul și după câteva minute banii vor fi creditați în contul dumneavoastră, în orice mod convenabil pentru dumneavoastră. Puteți conta pe o sumă de până la 4.000 de lei pentru până la 92 de zile. Orice cetățean român care are peste 18 ani poate deveni client al companiei. În ciuda necesității de a vă dovedi bonitatea creditului cu documente, vă îndemnăm să aplicați chiar dacă nu aveți un istoric de credit slab. Există cazuri frecvente de împrumuturi către persoane cu cel mai slab statut de solvabilitate. Locul 2. Viva Credit. Popularul serviciu de creditare personală Viva Credit se află pe locul al doilea în top. El este capabil să servească sute de clienți în același timp, fără a pierde viteza muncii. Vă înregistrați, introduceți detaliile dumneavoastră de identitate românești și atât. Într-o clipă, serviciul ia o decizie cu privire la solicitarea dumneavoastră. Trebuie doar să semnați un acord folosind un cod SMS și după câteva minute banii vor fi în contul dumneavoastră bancar. Sunt furnizate sume de la 100 la 2000 de lei. Termenii exacti sunt selectați individual pentru fiecare client, ceea ce vă va pune la dispoziție împrumutul. Pentru clienții noi, o rată a dobânzii favorabilă este asigurată de la 0% pentru o perioadă de până la 30 de zile. Orice cetățean român care are peste 20 de ani poate deveni client al Viva Credit. Este necesar să aveți un buletin de identitate și un certificat de la locul de muncă privind veniturile primite. Locul 1. Via Conto. Topul nostru se încheie cu serviciul Via Conto, cea mai bună companie de creditare personală care oferă sume foarte mari în condiții favorabile. Puteți rămâne acasă și puteți solicita un împrumut folosind orice dispozitiv conectat la internet. Banii vor fi creditați în contul dumneavoastră bancar după 10 minute. Via Conto cooperează cu un număr imens de parteneri, ceea ce vă va permite să primiți bani pe cardul oricărei bănci din România. Serviciul este gata să furnizeze de la 200 la 1000 de lei pentru o perioadă de la 7 până la 30 de zile de la primul apel. În viitor, limita va fi mărită la 4000 de lei. Compania nu practică împrumuturi gratuite, însă are una dintre cele mai avantajoase oferte de interes pentru clienții săi. Astfel, oricine poate deveni client Via Conto. Tot ce aveți nevoie este un buletin de identitate românesc, un număr de telefon mobil și detaliile contului bancar. Totul este convenabil și simplu. Nu pierdeți timpul alergând în jurul băncilor. Vizitați site-ul companiei și solicitați un împrumut personal chiar acum. Cu aceasta încheiem și videoclipul nostru. Vă mulțumim că ați fost alături de noi până la final. În descriere veți găsi linkuri către toate serviciile din acest top. Nu uitați să vă abonați la canal și să lăsați un like dacă acest top v-a fost de ajutor. Ne auzim în următorul episod.